Bună seara și bine vă regăsesc în a patra zi din săptămâna noastră de îndrumare. Bună seara, Cristina! În această seară, așa cum v-am promis, aseară o să vorbim despre experiențele personale. O am invitată pe Simona, care o să ne împărtășească din experiențele ei și sper să vă ajute și pe voi să înțelegeți un pic mai bine cam cum aplicăm noi toată partea asta de noua medicină germanică, de uleiuri esențiale, de emoții în viața noastră de zi cu zi. Simona, mulțumesc pentru că ai acceptat invitația noastră. Bună seara, Sorina, bună seara tuturor! Eu mă bucur tare mult și am emoții că după multă vreme din nou nu ne-am văzut și parcă așa e ca un nou început, însă în lumea uleiurilor esențiale, iată că de acum sunt pe 5 ani de utilizator și pot spune că și în partea asta de candida, mie mi-a răspuns nevoilor. După cum știți, candida apare încă din cavitatea bucală până în zona genitală și iată că în familia noastră n-a întârziat să apară de la vârste foarte mici, cum au fost bebelușii noștri, până la noi cei mai mari. Pentru cei mici, eu am utilizat, este experiența mea personală și este ceea ce eu am ales asumat să fac. Fiecare însă va alege după cum consideră că este potrivit pentru el. Eu, iată, după atâția ani de experiență, nu mai am emoții să utilizez uleiurile esențiale și la bebeluși, așa că atunci când ne-am confruntat cu situația asta în cavitatea bucală la bebeluși, am aplicat pur și simplu pe un tampon de steril și am pus împreună cu un ulei purtător un pic de copaiba și un pic de melaleucă. O picătură, bineînțeles, din ele, fiecare însă va fi atent la cât va administra. Important este, din punctul meu de vedere, să administrăm aici mai des și cu o cantitate mai mică. Eu, de exemplu, merg pe 10 ml, o picătură din fiecare și din amestecul respectiv iau și tamponez foarte bine zona. Este exact ca alte aplicări pe care le folosește medicina alopantă, doar că de data aceasta, față de ceilalți doi copii pe care i-am avut anterior, nu am avut decât o singură dată situația asta. La ceilalți s-au mai ivit repetitiv odată la ceva luni până când am renunțat la partea asta de subt. Că tot vorbeai tu de emoții și de conflict de separare, un bebeluș nu înțelege că când există și când nu există disponibilitate, el atunci vrea, iar noi, din păcate, maturii, nu putem înțelege încă lucrul ăsta sau n-am putut eu să gestionez situația asta și mi s-a părut normal oarecum să-l mai las sau să mai las să mai aștepte. Așa că, iată, pe partea asta ne-am confruntat și noi încă de la vârste foarte, foarte mici. Pentru noi, cei adulți, pentru că nu am scăpat de a fi afectată de zona aceasta, însă de când utilizez uleiurile esențiale, eu personal am avut de 2 ori candida. Nu mă pot lăuda nici cu o candida foarte deasă anterioară, cred că m-am mai confruntat cu ea maxim de 2 ori și anterior, însă pot să compar cum am gestionat de la o etapă în care am folosit medicamente clasice și la cealaltă în care am folosit naturiste sau, mă rog, uleiurile esențiale în situația asta. De ce spun naturiste? Pentru că eu personal am folosit și ceaiul de mușețel și ceaiul de pelin. În ceai am administrat picături în situația mea și am făcut băi locale, iar intern, eu sincer acum nu mi-amintesc foarte bine să pot spune am făcut asta sau am făcut asta, dar mi-aduc aminte că unul din administrări a fost și melaleuca din nou. Pot spune că în cazul anterior am ajuns chiar la
o culoare destul de urâtă de secreție undeva spre verzui, însă în situația administrării uleiurilor esențiale, pentru mine a fost de ajuns undeva la 2-3 băi de șezut. Și asta înseamnă cam 3 zile în care au existat acele secreții și acel disconfort. Însă ea oarecum produce și o ușoară inflamație a zonei respective, care a trecut undeva încă în 2 zile. Deci aproximativ 5 zile a durat toată nebunia, ca să spun așa, spre deosebire de dățile anterioare, în care, nu știu, au durat câteva săptămâni și mi s-a părut că de fapt și auzeam foarte des chestia asta. De asta se scapă foarte greu. Și atunci a durat câteva săptămâni bune. Nu se scapă de nimic greu, să știți, este vorba doar despre a fi împuternicit și a înțelege cum funcționează organismul. Trăim într-un conflict continuu și este absolut normal ca al nostru corp să ne dea semnale. Nu este nimic greșit ca să ni se atragă atenția, da? Că noi nu stăm locului decât dacă ni se spune. Așa că să fim recunoscători corpului nostru că reacționează în felul acesta și că ne dă un moment de pauză, pentru că de fapt despre asta este vorba. Ia-ți pauză și stai și analizează-te și gândește-te ce ai făcut, ce ai spus, ce ai vorbit, ce ai auzit, ce n-ai înțeles, unde nu te-ai adaptat. Și apoi căutați să faceți o alegere care să fie potrivită pentru voi. Eu sunt atât de încântată acum pentru că au fost niște situații la noi în familie care au trecut așa pur și simplu, parcă nici n-au fost. Și încă cu mai mult entuziasm vorbesc acum despre experiențele pe care le avem, pentru că acum, cu adevărat, mie mi se pare ușor când ni se întâmplă să fim bolnavi. Nu e de dorit. Nu înseamnă că îmi doresc asta, îmi doresc să fim sănătoși. Dar atunci când se întâmplă, nu mai este stresant. Este o normalitate și așteptăm cu blândețe, cu iubire și cu răbdare ca ea să treacă. Asta este experiența mea. Voi, oricâte întrebări aveți, puteți să mi le puneți în legătură cu asta și eu cu drag vă răspund. Eu am o întrebare, Simona, rapid, așa, și poate ai alte lucruri. Știi, primesc întrebări din astea, adică voi nu vă mai îmbolnăviți sau ce fac ca să nu mă mai îmbolnăvesc? Crezi că există un lucru care să nu te mai îmbolnăvești sau să nu... Statistica spune că undeva la 200 de conflicte avem simultan, da? Indiferent că este vorba de un coș mic pe față sau că e vorba despre o unghie care crește strâmb sau e vorba despre un fir de păr care crește sub piele. Ele sunt luate tot drept conflicte, deci nu putem să le evităm. Nu avem cum. Viața pe pământ este construită și din a învăța din aceste mici delicii ale vieții. Dar atunci când faci ceea ce îți spune interiorul tău și nu te duci pe o cale în care doar îți spun ceilalți ce să faci, ci îți dai voie tu să simți și cauți soluțiile potrivite pentru tine, ești într-o continuă căutare, ești împăcat cu tine și chiar dacă vine și câte un simptom, știi cum să-l gestionezi. Nu mai am acele emoții pe care mi le amintesc de acum 5 ani de zile în care tremuram la fiecare diagnostic pe care îl auzeam. Acum simt că respir și simt că trăiesc, chiar dacă trăiesc și cu aceste mici disconforturi care de fapt nu fac nimic altceva decât să-mi atrag atenția, să mă adun. Ți se întâmplă acum să te duci la buchia cărții sau nu? Adică ca să înțelegi. Să înțelegi conflict. Prin ceea ce treci, pentru că chiar și partea asta de conflict, lumea o înțelege greșit. Nu ne certăm cu nimeni non-stop. Uneori ne certăm cu noi în capul nostru, dar nu suntem mulțumiți. Conflict vine și din partea de nemulțumire și din foarte multe lucruri. Zic, te duci la buchia cărții la modul să înțelegi ce o determinat respectiva treabă? Sau ai fost pus în ipostaza asta?
Am fost în situația în care făceam lucrul ăsta și recunosc că aveam o plăcere deosebită să mă duc și să-mi dau dreptate. Am spus eu că asta e, dar aveam nevoie de o confirmare. Acum nu mai simt să fac același lucru. Mi-este oarecum mai simplu să mă interiorizez și să-mi dau seama de ceea ce simt eu sau să mă duc exact acolo unde știu că copiii s-au confruntat cu diferite situații într-o anumită zi și nu fac eu lucrul ăsta. Acum recunosc că Ovidiu este chiar mai priceput în anumite situații decât mine. De ce? Pentru că în multe privințe, Rareș, care experimentează oarecum aceleași trăiri ca Ovidiu, el le identifică mult mai repede pentru că știe ce simte având oarecum aceleași hărți mentale. Și oarecum zic că am și un ajutor de nădejde sau chiar mai multe, iar ei sunt deja orientați către a spune de unde vin frustrările, furiile și toate lucrurile acestea. Mă refer la cei mari care se pot exprima. Și nu mai reușesc tot timpul să mă duc la carte, ea nu este de eliminat, doar că poate să spunem că un pic de experiență și ultimii 3 ani de studiu m-au ajutat ca să nu mai fie necesar să stau cu cartea în mână. Dar este de referință din punctul meu de vedere. Atât pentru mămici cât și pentru tătici. Și nu numai. Da, este foarte frumos când reușește un cuplu să lucreze împreună pe tema aceasta, pentru că se ușurează sarcinile din ambele părți. Dacă acum câțiva ani trebuia să dau explicații, acum nu mai este nevoie de nicio explicație, dar am parte de completări. Deci acea muncă de acum 5 ani de zile, care a început acum 5 ani de zile, dă roade acum și este extraordinar de simplu și extraordinar de frumos. Vreau să te întreb, a venit așa un pic complementar, adică tu te-ai apucat de studiu și în timp și Ovidiu a fost fascinat de partea asta sau? Atunci când vezi că sunt rezultate, nu ai cum să nu-ți pui întrebări. Și pur și simplu lucrurile astea au venit din rezultatele pozitive. A durat cam 2 ani până când am reușit să echilibrăm balanța, dar din punctul meu de vedere am meritat fiecare zi, așa că a fost a cules roadele mele, ca să zic așa, și atunci când culegi roadele altuia, parcă vrei să le ai și tu pe ale tale. Deci, practic, am revenit la ceea ce am discutat așa cu 2 zile cu Adina, la partea de comunicare. Da. Să știi că, din punctul meu de vedere, comunicarea este pe locul 1 în orice fel de relație, indiferent că este vorba despre cuplu, părinte-copil, nu știu, subaltern și angajat, orice este bazat pe o comunicare și nu numai comunicarea interumană, dar să fiți atenți și la comunicarea cu natura, pentru că ea dă semnale continue și chiar și atunci când puneți mâna pe o frunză, eu îi învăț pe copiii mei, cereți voie, comunicați cu planta pentru că ea are nevoie și ea să fie anunțată. Deci ție îți place să nu fie anunțat și să ți se întâmple ceva fără să ți se spună nu. Atunci, orice ai face, puneți înainte de a face intenția, indiferent că o faci în gând, dar spune. La fel și noi, pentru că avem același limbaj, putem comunica și este mai mult decât... De aici pleacă totul. Totul este comunicare. Cam cât timp ți-a luat, acum e o chestie mai intimă și ultima întrebare te las, cam cât timp ți-a luat sau cum a decurs practic procesul ăsta de a discuta lucruri mai
pe care poate nu le-ai discutat în familia ta sau nu s-au discutat. Și mă refer la partea asta mai intimă a lucrurilor, pentru că provenim, și cred că și tu, dintr-o generație în care nu prea mamele noastre, dragile de ele, le mulțumim că ne-au crescut, dar nu au avut parte de comunicare și eu, practic, am învățat foarte multe lucruri din cărți, că nici prieteni nu prea aveam. Și atunci a fost așa. Acum, deja sunt un adult la aproape de 40 de ani, în care o mai întreb lucruri și ea este surprinsă. Deci, ca să înțelegi cam la ce nivel. Da, eu înțeleg foarte bine, Sorina, ceea ce spui tu și eu fac parte din aceeași generație. Acum, dacă vorbim despre comunicarea în intimitate sau lecțiile care mi-au fost predate despre intimitate, pot să spun că ele n-au existat, la fel ca la toată generația mea. Dar lucrul ăsta, faptul că noi nu am discutat în generație cu părinții noștri, pentru că în rest, eu îți spun sincer, m-am bucurat și mă bucur de o comunicare extraordinar de bună cu părinții mei. Ceea ce pentru mine de aici a plecat plusul, pentru că în multe familii nici măcar nu aveai voie să vorbești, era o comunicare doar dintr-un singur fel, ca așa spun eu. Dar pe partea asta de intimitate, să știi, pentru că nu a existat o comunicare, că nici ei la rândul lor n-au avut nici cât am avut noi, probabil, nici măcar cărțile nu le-au avut. Ei bine, aici a trebuit să-mi dau seama eu, în primul rând, ce vreau ca să pot să comunic mai departe. Eu pot să spun că golul, din punctul meu de vedere, al generației noastre pleacă de aici pentru că noi nu știm ce simțim în legătură cu asta. Și dacă tot vorbim de Candida, de fapt, Candida are la bază un conflict în zona genitală, un conflict de intimitate, da? Că sunt sigură că ați discutat despre asta cu Adina o seară întreagă și ați dedicat-o acestui conflict. Ei bine, tocmai pentru faptul că nu a existat o comunicare în acest sens, toată generația asta a noastră are suferințe mai mici sau mai mari, pentru că noi nu știm ce simțim în legătură cu asta. Și atunci când nu știi ce simți, nu știi ce să ceri. Și dacă nu ceri, nu ți se dă. Și tot așa. Deci suntem într-un cerc vicios din care, din punctul meu de vedere, care pleacă de la o singură problemă. Noi nu ne cunoaștem pe noi în intimitate și nu știm, de fapt, ce ne cere corpul, ce ne cere sufletul și ce ne cere mintea. Pentru că, din păcate, există niște dezechilibre din punctul meu de vedere și eu vorbesc doar din ceea ce eu am studiat sau din experiența personală. Am tras niște concluzii că noi nu știm de fapt care este legătura dintre trup, mașinăria asta cu care noi am venit să experimentăm viața, suflet, da? Ce treabă are una cu alta? Pentru că nouă de foarte multe ori ni s-a predat că nu prea au o treabă astea două. Da? Sau că cel puțin trupul ar trebui să se supună sufletului. Și de aici apare marele conflict în partea asta de intimitate, unde sunt destul de multe probleme pe tot ceea ce înseamnă boli în această zonă. Eu spun că de aici pleacă pentru că noi ne alegem ca mintea să dea comandă, da? Și mintea va da comandă doar de supraviețuire. Deci există un trio, minte, trup și suflet, care cumva se ceartă și încă nu au reușit să se pună de acord. Cu puțină iscusință și cu puțin ajutor se poate, doar că, din punctul meu de vedere, plecăm de la cu adevărat ce avem noi nevoie, ce simțim, care e adevărul nostru. Pentru că fiecare avem un adevăr al nostru. Așa e. Și știi, mă gândeam chiar acum când ai zis de adevăr, luați o oglindă, uitați-vă acolo adânc. Exercițiul ăsta pe mine m-a făcut
făcut să plâng la prima oară când l-am făcut, pentru că a fost după o pauză foarte mare în care, într-adevăr, eu m-am uitat în adâncul ochilor mei. Și vă întrebați acolo ce este. Da, Louise Hay propune exercițiile acelea care sunt minunate și pe care noi tot le-am mai postat peste tot, ca lumea să aibă acces cât mai mult la ele și în continuare susțin că sunt o binecuvântare. Da, este un exercițiu foarte bun. Îi recomand și cărțile, nu doar exercițiile, că astfel reușești să te redescoperi pe tine. Uite, ăsta este un acel pic de care noi avem nevoie ca să facem un pas următor. Dacă începi de aici, vei fi ghidat mai departe ce ai nevoie și ce e pe placul tău. Așa e. Și nu o să mai avem nici lucruri de-astea sau cerințe exorbitante din partea partenerilor și nu numai, din partea celor din jurul nostru. De fapt, e o oglindă, revenim din nou la oglinzi și ne dăm seama că extremismele astea tot nouă ne aparțin și de fapt nu partenerilor noștri. Noi suntem cei care dăm tonul, ei doar fac muzica. Așa este. Eu îți mulțumesc foarte mult, Simona. Dacă sunt persoane care au întrebări, Simona este încă aici cu noi. Dacă nu, vă rugăm să le puneți în chat. Noi, săptămâna asta, am intrat așa cât am putut în partea asta mai de intimitate și nu numai, pentru că ați aflat că candida asta se întâmplă și la copii, și la adulți, și la toată lumea, într-un fel, pentru că emoțiile sunt ceva normal și ne afectează pe noi toți. Depinde cum să le gestionăm. Eu vă aștept și mâine seară, cu ultima seară din săptămâna aceasta de îndrumare. Rugămintea mea este, dacă v-a plăcut sau dacă aveți lucruri pe care credeți că am putea să le discutăm într-un alt fel sau ce am putea adăuga în aceste săptămâni de îndrumare, cu mare drag aștept comentariile voastre, pentru că tot ceea ce facem pentru voi facem practic și pentru noi, ne redescoperim. Eu asta am făcut în astea 18 luni, am redescoperit pic cu pic lucruri pe care eu poate nu le descopeream dacă nu făceam acest proiect. Și cred că vi s-a întâmplat și vouă acest lucru. Mulțumim încă o dată! Mulțumesc și eu de invitație, Sorina, și salutări tuturor! Mulțumim! Seară plăcută tuturor și vă așteptăm și mâine seară. La revedere!